Bună cultivatori! Astăzi vom altui un cireș, o altoire cu ramură detașată sub scoarță terminală. Haideți să aflăm ce înseamnă asta și cum trebuie să procedăm. Avem nevoie de un port altoi cu un diametru de cel puțin 3 cm, un port vișin sălbatic, cireș sălbatic. Alegem cu grijă soiul pe care vrem să-l altoim. Din acel soi, din acea plantă, ne culegem lăstarii care vrem să-i altoim. Pe ce criterii îi alegem? În primul rând trebuie să avem lăstari de 1 an de zile, lăstari între 8 și 10 mm, cu muguri de vegetație. După ce am ales lăstarii de 1 an de zile, trebuie să recunoaștem care parte, ce porțiune de pe lăstar putem să folosim pentru a altoi. Avem muguri de floare și muguri de vegetație. Aceștia mai bombați, aceștia sunt mugurii de floare, iar aceștia mai mici, mai subțiri, aceștia sunt muguri de vegetație. Nu avem nevoie de foarte multe scule. În primul rând avem nevoie de un firiz, de un cuțit, preferabil unul profesional, unul care taie foarte bine, dar dacă nu aveți la îndemână și nu vreți să cumpărați, se poate folosi și un cuțit de bucătărie, dar care trebuie să taie foarte, foarte bine. Cutterul nu este indicat, putem să ne rănim, putem să ne facem răni foarte serioase. Bandă specială folosită pentru altoiri. În alternativă, dacă nu avem, se poate folosi banda de hârtie, banda izolatoare sau rafia. Eu am să folosesc astăzi rafia pentru că vreau să mă apropii cât mai mult de natură cu materiale naturale. Mastic cupric pentru o izolație cât mai bună sau mastic cupric făcut în casă. Cine nu are poate să folosească chiar și ceară. Alcool este foarte la îndemână și foarte eficient. Într-o sticluță mică nu avem scuze să nu avem alcool pentru a dezinfecta sculele. Acest port altoi are aproximativ 1 metru. Vom face altoiul în funcție de necesitățile fiecăruia. La jumătate de metru, la 1 metru, la 1,20 metru, de unde vreți voi să pornească corana. Pentru a avea o rată de succes cât mai mare, trebuie să avem port altoiul intrat în vegetație. Ce înseamnă asta? Înseamnă că planta a început să aibă o circulație de sevă, să împingă seva în sus, a început să desfacă mugurii. Lăstarii pe care i-am cules, lăstarii pe care i-am ales pentru a-i altoi, trebuie să fie în repaus vegetativ. Cum putem obține aceste două lucruri? Port altoiul în vegetație și lăstarul să fie în repaus vegetativ. La sfârșitul lunii ianuarie și toată luna februarie putem să recoltăm acești lăstari care sunt în repaus vegetativ. Ne facem buchete, ne scriem soiul, le punem într-o pungă și putem să îi conservăm foarte bine în frigider sau, exact așa cum sunt, îi legăm și îi băgăm în pământ la aproximativ 30-35 de centimetri. Așa făceau bătrânii înainte, când nu aveau frigidere. Dar undeva prin luna aprilie, pe la jumătatea lunii aprilie, când plantele încep să intre în vegetație, când port altoiul nostru va fi în vegetație, putem să ne scoatem lăstarii care i-am pus la conservat. Mulți fac în același moment atât recoltarea cât și altoirea. Și nu este greșit, dar trebuie să ținem cont că avem un avantaj în plus dacă port altoiul este în vegetație, iar altoiul este în repaus vegetativ. Firizul trebuie să fie foarte bine ascuțit pentru o tăietură cât mai curată. Curățăm puțin tăietura de la firiz.
Întotdeauna degetul cu care ne ajutăm să ținem portaltoiul trebuie să fie mai jos. Avem riscul de a ne tăia. Îmi cer scuze pentru aspectul degetelor mele, dar așa se întâmplă când se lucrează în natură. Îl poziționăm la aproximativ 3 cm 4 pe scoarță și împingem făcând o tăietură. Se face foarte ușor. Tăietura nu trebuie să depășească scoarța. Vedeți aici? Exact atât cât este scoarța. Facem și într-o parte, partea cealaltă, vom face 2 altoiri pe acest portaltoi. Se simte și un trac în momentul când ajunge pe partea lemnoasă. Urmează să desfacem puțin scoarța. Eu prefer să nu fac aceste mișcări, prefer să mă folosesc de această unghie făcută anume la cuțitul de altoit. Vin aici în interior și desfac în acest fel. Și într-o parte și în cealaltă. Acum sunt în luna februarie, nu este chiar momentul pentru a face altoire. Pregătesc acest video ca să îl aveți deja pregătit momentul când veți face altoirea în luna aprilie, la începutul lunii aprilie. În acel moment scoarța va fi mult mai plină de sevă și se va desface cu ușurință. Pregătim lăstarul să-l altoim. De la mugurile pe care vrem să-l folosim, de la primul mugure, coborâm în jos 3-4 cm, ne facem o tăietură dreaptă, ne poziționăm lăstarul în această poziție, cu primul mugure către noi și începem să tăiem felii. Felii subțiri. Vedeți, în acest fel. În acest moment ne oprim și facem și în partea aceasta lantă un vârf. După care îl întoarcem și tăiem această bordură mică și într-o parte și în alta. Aceasta este de fapt partea de contact cu portaltoiul. Acea felie de 1 mm pe care am tăiat-o trebuie să corespundă perfect cu scoarța portaltoiului. Urmează să introducem altoiul pe portaltoi. Ne poziționăm cu vârful aici, ne ajutăm puțin cu mâna și cu bătăi ușoare introducem portaltoiul. După ce am pus în siguranță altoiul pe portaltoi, putem să-l scurtăm la 2 muguri. Avem grijă să nu introducem de tot altoiul în portaltoi. Lăsăm, vedeți acolo, 2 mm de pe altoi. Trebuie să vadă, acolo se va produce calusul și cicatrizarea. Primul mugure, atât de la un lăstar cât și de la celălalt, trebuie să fie întotdeauna orientați către exterior. Cum se produce lipirea acestor două părți? Trebuie să ne asigurăm că această parte de la scoarță se unește cu această parte de la altoi. 1 mm, acea felie de 1 mm trebuie să corespundă perfect cu scoarța. Urmează legarea altoiului pe portaltoi. Foarte bine se poate folosi și celelalte opțiuni. Cea profesională, banda de izolat, dar și cea de hârtie. Dar cel mai important este să fie foarte bine strâns. Izolăm foarte bine toată această porțiune. Efectiv, toate găurelele trebuie să le închidem hermetic. Nu trebuie să ajungă nici aer și nici apă. Izolăm și partea altoiului unde am tăiat, tot pentru a nu se dezidrata și să nu ajungă apă. Pentru o protecție cât mai bună, mă folosesc de această pungă, dar atenție, dacă mugurii au ieșit,
trebuie să înlăturăm această pungă pentru că înăuntru se pot crea temperaturi destul de ridicate. Deci nu uitați să înlăturați punga în momentul când vedeți primele frunzulițe. Pentru a avea o reușită cât mai bună la altoiri, trebuie să aveți îndemânare. Cum vă faceți această îndemânare? Evident, nu imediat pe plantă. Faceți câteva tăieturi la portaltoi mult mai înalte decât aveți nevoie. Faceți multe probe, dar mai important este altoiul să-l pregătiți bine, pe care îl veți introduce în portaltoi. Procurați-vă acel cuțit, procurați-vă foarte mulți lăstari și începeți acasă și faceți acele operații de a pregăti altoiul. În felul acesta sunteți pregătiți pentru a avea o rată foarte mare de succes. La revedere!